Stai să cum vine pe scaun. Stai să dau drumul la filmare în liniște. Dar star. Dar de ce să... Nu dau start, nu dau Și cine e Cristi Carms? Nu dau, caldează. Ce face Cristi? Lorena, Nu, Lorena i-a filmează fecat, și tu, dar cu Cristi, i-a telefonul. fecat. Hai că filmez, da. Cu telefonul. Setcat. Video chat? Mua. Mulțumesc frumos. Așa nu-i fan. Mie mi-a plăcut videoclipul. Fără motiv în ioc. Eu. Mi-a plăcut am culdat așa mare la kill. Votați lui Pașcu. Mod se aude? Se vede bine. De ce am culdat așa mare la kill? Lui Pașcu. Stai să rămânem pe Cristi aici. Easy Kina Security. Care și-a băgat cod? Ok, Lorena, ventul ăla cum e? E bun? Miroase bine, ai făcut E cald. din el? Ce vrem? Deci tu, Lorena, așa m-a dat anxietatea când te-ai dus fix spre Lorena, că am văzut că eram Lorena fix ești pe mult, Lorena ești pe mult. și făceam firele de lângă security și fac să deschid eventul și este Lorena. Pe aia fug, spre butonul și văd că tu ori mergi spre Lorena. Ai de capul meu. Eu am o confuzie. Ah. De ce ați zis că mă teleportam? Pentru că te teleportai? Ba nu? Ba, da. Deci votăm Lorena. Am văzut și eu, bă, acum mi-am dat seama că n-am văzut. De ce Vreți să vă arăt filmarea de după? ce să votăm o persoană că nu Bă, putem? putem să votăm Radu, Lorena, Da, ca la votați, Ventu votați, și votați, rămâne în votați, 7, votați. Radu, și Hai e să bine. Radu mereu e impostor. Radu, taci-mi Băi, David, God! ca să știe la Nu dea până acum Radu, votați Care Radu. Aia e Votați Radu. Bă, făcea task-ul nou în care trebuie. Bă, făcea task-ul nou în care trebuie să aș curat în venturi, nu Hai, știți? după aia te zic că what are you doing, ste, bro? Ba, Lorena, Simplu Pașcu pe care l-a votat pe Radu. Dare Ce în nu l-ați capul. votat pe Radu? Avem o problemă. Sunt prea bun, prea 10 IQ. Autismul meu e prea bun pentru lumea. Acum am rămas... Cum ai IQ mai mare pentru că ți-ai folosit ochii? Mod, gata. Simplu, o zic tractore. Sunt destul de sas pe David. Nu știu ce să zic, setkit aici, Blueface acolo. Setkit pe camere dacă stau în zona asta. Well... Ei, tovarăș. Da, Lorena! e tovarășul. Da, eram, am dat misclick, am zis. Și tovarășul a plecat, pa, tovarășul. Gata, stai, nu mai stau. Mut de acum, hai. Ai 4 abonați. Băi, dați Radu moare primul. Am 200 de abonați și tu ai făcut doar pe 2 videouri și pe aia nu mai ai acum. Acum mai ai 0 abonați. Mut, gata. Îmi comentează tu, bă, o să la mâna a doua. Ce vrei, mă? Bă, tu vrei să ne batem? Bă, voi nu știți butonul de mut? Nu. Ascultați. La fi. Nu, cine-i Cristi Cams? Sabotaj la reactor. Acum sigur o să fac un kill ca să nu putem vota la 7. Sigur fac un kill ca să nu putem vota la 7. De ce merge setkit în reactor? De ce iese setkit din reactor? Tovarășul încă aici. Setkit în security. Puțin cam sas, de ce intră toată lumea în security și după iese? Și și tovarășul. Da!
în tot meciul. Eu Ok. să fiu... Deci, Nu, tu să nu fii nebunule. Radu, deci, Da. fain frumos, mă duc eu, știi, în ăsta, în security. Da. Eu zic că e staff, să dăm kick-out-ul. Deci, Radu, omul meu, stătea efectiv pe vent, în security. Și Da, am văzut. ne uitam unul la altul. Da. Să face de ceva timp, da. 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 E un hobby, dar lui. Un Nu fetiș. văd, nu văd care e problema, n-am intrat în el. Sigur e Radu, dar... Are turet, ok. are turet, are turet, votați Radu. Hai, nu. votați Radu. Trebuie să votăm cu un motiv. Bă. Cristi care s-a votat singur. Nu știu. Tăciură, te vorbit. Îți vizual, Leon? Nu, eu am Nu, taci, Ok. ura, mut. Tatăl meu, cam sugeți. Nu, da. Mie, dacă să văd un... Da. Emil și Lorena aici. Radu stă pe venturi. Nu știu că am s-a sperat, da. Asta ce căutăm cu... Da, acceptive parted power. Și upload. Mă, nu-i download acolo. Weird as fuck. Weird as fuck, lupașul. În sfârșit primul kill. Ok. Unde a fost Maro? catalogul? O murit și Radu. Prima oară La v-am făcut wipe-uri. vouch pentru Lorena, am fost tot meciul, s-a îndepărtat de mine, n-a făcut niciun kill. Eu dau vouch la Blueface. Pa, Vreau minunat! să... Vreau... Da, lui Și Jennifer eu Sil. vreau să știu cine a fost în electric. Eu acum m-am dus în electrica din Iauri. Da, nu s-a Știi dus, ce- și acum s-a dus. Unde ați fost Da. în electric? Eu acum am intrat. Și dar. Prin vent a intrat, Cine- prin vent a intrat, tu nici. Cine a ușa. fost în medbay? Cine a fost în medbay atunci? Atunci când? Eu am fost numai o dată să-mi fac Am scan-ul. văzut pe tine intrând în medvei, atât. Eu am văzut acum mai Tu? multe. de- Cum da, mai da. văzut intrând în Am medbay? trecut pe sus. Pe sus. Eu scam sas pe Setcat, pentru că e singurul care... Cine a stat în camere? Setcat e singurul care n-are alibi și acum acuză. Cameră. Cine? Cine a Nici n-am stat pe întrebat camere? unde e kill-ul, dar în fine. Cine a stat pe camere? Cristi Kevs, dar a murit probabil. Păi am Nu cred. Ba da, Ok, mai Aia e. zic, a murit. să înțeleg, deci eu am văzut corpul, dar n-am dat report. Ca să Ah. înțelegeți. Și ai venit și Corpul să- era la... Tovarășul, da, n-are niciun alibi, Voi niciun că ați nimic. ieșit din electric, să fiu sincer. Nici n-am Exact. intrat în electric. Da, Emil cu Lorena au stat de la început de meci, deci... Da, nu stat, știu, da. s-ar putea să fie. Radu, unde a fost găsit de curiozitate? Bă, dacă o stat ăștia la început de meci împreună ca să își Cristi, dea vouch unul Da, pentru știu altul. chestia asta, ca să Cre- știți, suspecții mei sunt Dark și Tudor, dar continuați. Dar Cristi, puteți să unde e? votați? Da, într-adevăr. Cristi, Ce? unde, Ok, unde ai găsit Tu- corpul? ce La motiv weapon. ai tu, ce motiv ai tu, David, să fiu că sunt eu cu Tudor? Unde ați fost? Asta e Doar motivul meu, lăsați-l. Eu am fost cu tovarășul, cu Blueface, l-am văzut pe Blueface când a intrat în coms și tovarășul când a mers în Shields, din Shields putea să urce la weapon să-l omoare pe ăsta. Aia zic, Doar ziceți pe unde a Radu. fost corpul. Radu, deci, Radu... Nu a Radu, luat Norris, puterea. Norris. Așa, Doar știu. ziceți unde a fost Norris. corpul. Unde a frate. fost Weapons, corpul? weapons. Ești pe mut, Ești pe mut. Tovarășul, e tovarășul. Tovarășul, votați tovarășul, că s-a dus băieți, în e E dreapta. tovarășul. La Radu, doamne, mamă, s-a dus în dreapta. Da, Deci, acum, Nu acum, contează, nu acum. contează, Ba, Radu da, s-a da. dus în dreapta. E tovarășul, 100% tovarășul. Liniște, liniște. Mut. Cam ciudat, Dark. Ok, văd, să-mi... Mut, să vă mai- rog eu frumos. Mulțumesc. Bă, ce copii mișto. Ah, Gata, gata, Radu. te pup. De ce n-ai dat, mă, buton, Emil? Emil, Da, tu fac ești- mă scos. De ce să dau buton? Am Ia aflat cu gestă. și noi, dau nu știu. buton. De ce să dea buton? Nu Vrei știu, să mă că omor sau s-a ce? dus pe buton. Da, voiam să te omor. What the fuck mă scos? E tovarășul, deci 100% unul dintre ei Ok, tovarășul. frate, votați-mă, eu știu De sunt ce, singur de ce, impostor, de deci ce, aia de e. ce? Deci când Hai, am stai, fost... Nu votați încă, nu Sunt singur votați, impostor, nu aia e. votați, nu Hai. votați.
Așteaptă, nu vota, mă, ho. Votați-mă, Îți hai. explic și de ce. Pentru că Radu, de pe storage, nu de la storage, nu mai știu unde s-a pus pe vent, în admin. După ce s-a pus pe vent în admin, a luat-o în Security se jos. pusează. Ba nu, și în admin s-a pus, ascultă-mă. Și în Am admin. fost în admin. S-a pus pe vent, s-a dus în jos, a luat-o la dreapta și după aia eu m-am oprit la coms, a venit Tudor Da, și te-am văzut pe tine. ăsta, tovarășul, a trecut pe lângă el, gen. Da, Adică a și trecut, lângă și deci lângă. tovarășul a trecut pe lângă mine și lui Pașcu spre shield și putea să urce în weapon să-l omoare. Asta- Este Ok. ceva foarte ciudat aici, stați puțin. Este Ce ceva... ciudat? De Am unde o știe că e întrebare. New Weapons? Nu, știi ce e mai ciudat? Mi-a zis Cristi, a zis Cristi. Nu, cum e ceva ciudat. Cum s-a făcut kill în stânga dacă Cristi a dat report-ul în dreapta și tovarășul a făcut kill-ul? Nu, nu s-o dat, Cristi nu a dat report. Ba da, că s-a Ba da, reportul, că că s-a s-a reportul. reportat. Ba, zic Cristi a dat reportul în dreapta, da? Stânga a dat în Ba stânga. nu, că era În la... stânga? A, în A dreapta. dat în între dreapta. Nu, și noi eram în dreapta și asta a plecat în Zic ceva, vreau să zic ceva. Ha. Ah. Gen, pot, chiar dacă sunt mort. Unul din impostori era Cristi. Dar l-a scos, deci... Dar nu trebuia să Ba se... da, Ba trebuia... da, ba da, ba da, ba da. Bă, dacă iese automat, trebuie să știi ce s-a întâmplat. Bă, nu trebuie să zici, nu trebuie să zici. Dar oricum a Hai. zis tovarășul, că mi-am dat seama. Păi așa, acum Duria îți gândește că trebuia să elimine pe cineva, pentru că vreau dacă Oricum nu îl vrei eliminam. A Bă, zis, deci a zis votați, că el era votați, singurul votați, impostor și a tovarășul. zis că e Votați, și- Da, tovarășul. vezi, nu cred că e impostor. A zis oricum, nu mai... Hai că trecem chiar imediat nu și la next. Woo! Bine, băieți. În sfârșit tu mergi pe cap. Dar prea greu, mă, nu mi-a... Aparent, metoda SIM funcționează. I hate my life and I wanna die. I ain't got no iPhone. My heart is breaking, thinking suicide. I ain't got no iPhone.